Cabinetul medical din spitalul din Huș al fostului ministru al sănătății Nelu Tătaru a fost percheziționat aproape 8 ore de procurorii DNA. Anchetatorii au descins în cabinet, sperând că vor găsi probe care să-i ajute în anchetă. Nelu Tătaru, care ajunsese la serviciu cu noaptea în cap, se aștepta ca procurorii DNA să-i caute în dulapuri și în frigider. Au verificat tot biroul, dulapul acela unde s-a susținut de către anchetator că domnul Tătaru dimineața ar fi numărat bani. Noi am contrazis afirmațiile astea pentru că n-am văzut niciun fel de probă în sensul ăsta, ci din potrivă, probele din dosar pe care noi l-am consultat la Camera Deputaților denotau contrariul, și anume faptul că dumnealui nu doar că nu a cerut sau a condiționat actul medical, dar a respins vehement eventuale cadouri, deși de 5 ori spune nu. Le spune oamenilor, păstrează-ți bancnota și cumpără-ți medicamente. Este declarația Sandrei Grădinaru, unul dintre avocații lui Nelu Tătaru. Fiecare colțișor al cabinetului a fost luat la puricat de anchetatori. S-a făcut o percheziție foarte, foarte amănunțită. Este un birou destul de mic, are 20 de metri pătrați. A fost verificată fiecare carte de specialitate, fiecare carte religioasă pe care o are dumneavoastră acolo, fiecare colțișor. Oamenii legii au găsit o icoană și mai multe fotografii pe frigiderul în care procurorii îl acuză că ținea ouăle și găina pe care le-ar fi primit mită. Acesta este așezat în dreapta biroului unde acesta obișnuia să scrie rețetele. Avocații au transmis că s-au ridicat câteva documente medicale, un laptop cu care doctorul lucra în mod curent și două laptopuri mai vechi despre care spun aceștia că nu ar fi funcționale. Ei au venit pe data de 10. L-a oprit pe domnul doctor la 6 dimineața când a intrat în spital, în spitalul din Huș. Dumnealui se duce acolo la 6 dimineața pentru consultații și pentru operații. L-a oprit pe hol, i-au luat telefonul mobil forțat, deși dumnealui era parlamentar în Parlamentul României și este încă, și beneficia de imunitate la acel moment, din perspectiva oricărei autorizația unei percheziții, deci a trebuit ca Parlamentul să încuvințeze această percheziție a telefonului. I s-a luat telefonul și i s-a sigilat biroul, deci n-a fost lăsat să intre în birou, biroul unde dădea consultații. Și s-au rupt acele sigilii de către, deci la o săptămână, după ce dumnealui n-a putut să-și desfășoare activitatea în acel birou.